Teatrul Național Ile Caragiale din București lansează pe 1 decembrie seria de transmisii online Podcasturile Teatrului Național București. Actorul Marius Bodochi stă de vorbă pentru dumneavoastră cu actorii din trupa Naționalului Bucureștean. Pe 1 decembrie, invitată actrița Maya Morgenstern. Podcasturile Teatrului Național București pot fi văzute pe TNB TV și ascultate pe Google Podcast și alte platforme online. Detalii pe tnb.ro. Podcasturile Teatrului Național București. Un teatru care vorbește cu tine.